Elena, bună ziua! Bună ziua! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație, unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele ascunse și uitate ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi, Elena, ca întotdeauna, va intra în stare de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Care sunt în acest spațiu energiile, E o altă energie, energie luminoasă, ca un curcubeu. În mijloc este uh, ca un pătrat cub care se îmbină culorile astea, culorile și formează curcubeu. Elena. La 3, te conectezi cu toată informația legată de conflictul SUA-Israel pe de o parte și Iran pe de altă parte. 1, 2, 3. Acum, Elena, ce se întâmplă? E o energie foarte grea. Energie foarte grea. Am intrat în spațiul ăsta, deschiderea portalului planetelor. Când circulă, își aduc și pleacă cu nave vechi și aduc nave noi, tehnologie nouă. Care a fost configurația exactă a alinierii planetelor și ce poartă energetică a deschis ea în conștiința colectivă a liderilor implicați în acest conflict? Hmm, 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 hmm. Asta s-a așteptat alinierea planetelor, să deschidă portal masiv, să pot să aducă nave, materiale mari și mici, și mai mari și mai mici, să realimenteze bazele de sub terra și navele de deasupra. Uh, Între Israel și America nu este conflict. Uh, E o concentrație de, de baze pe zona Israelului cu America. Uh, Între Israel și asta la altă. Sunt Iran. două, Iran. Iran. Văd că sunt conflictele, dar sunt conflictele între ei, dar vor să închidă niște forțe energetice către civilizațiile celelalte. Se bat între ele ca să închidă celelalte sisteme. Dar de fapt asta este legătura între Israel și America. E una și aceeași. Banii și sistemul e același.
Comanda nu se face din America, se face din Israel. Aici sunt unii și același și banii și venditățile și toate sunt unele și aceleași. Au, Da. cum s-ar zice, au două locuri diferite. Pe cine reprezintă forțele aliate izraelitene americane, pe de o altă parte, și pe cine reprezintă forțele iraniene, pe de altă parte, în metafizică. În primul rând că metafizic astea sunt Iahve cu draconienii. Metafizic. Clar, sunt porțile draconiene și porțile. Fiecare și-au adus prin portalul ăsta. Vor să schimbe polii de putere. Pe să circulă foarte mult și e... Portalul e încă deschis. Încă mai aduce. Entitatea asta i-a fost omorât corpul la șeful ăsta din Israel. Era un mare draconian care a vrut să-l scoată de pe Terra, să-i ia corpul, să-l ducă văd că locul lui e Saturn. Acolo are, cum s-ar zice, ca un tron al lui, ca un spațiu al lui. Aici. Varsă și cu ocazia asta reptilele vor să ies să ia spațiile astea, să închidă uh, partea asta de Europa de Nord și Asia de Nord. Să depindă tot sistemul să depindă de ele, de ei. Închid circulația petrolului, circulația metalelor. Sunt porți și fizice și energetice, canalul. Strâmtorile de la Marea Roșie. Roșie, văd. Uh, da, dar iau numai asta. Ca să închidă drumul către Europa. Văd, aici este cel mai mare comerț. Partea Europei, partea Africii de Nord. Mă uit din spațiu și văd. Și vor să preia control. Cum a Vor să preia și prin sistemul ăsta de închidere să supună, um, să le impună condiții și planul lor următorul e să uh, deblocheze Groenlanda ca să detroneze China. Eu mă uit cum sunt mișcările de sus și să închidă zona de flux a petrolului din Rusia, din nord de aici. Văd cum îl circulă. care Vor să este, închidă totul, dar nu se poate. Da, care este poziția altor puteri, cum ar fi China, față de acest conflict? ei nu dau seama cu cine E imensitate, e ca o aglomerare. uh, Deci, cum mă uit în punctul ăsta și de sus, e ca o închidere pentru ei. Lor le e frică reptilienilor de mantidă. Deja știu că au partea supremației. De Man, au da, Mantida e de partea chineză? Chinei, da. Păi acolo au supremația, mantidele. Și au tehnologie, au
armament, au foarte mult rezerve de clone și carcase, au ce este de desubt. Deci ele lucrează pe ascuns, diplomatic pe ascuns. Dar în momentul când încearcă să le închidă porțile de tot, încep să se manifeste. Deci știi cum e ca un, mm, să găsesc cuvântul, ca un luptător parșiv. Deci atent, nu te atacă, nu are nimic cu tine, se simte în putere, dar în momentul când încerci să iei puterea, te distruge. Când ești slab, nu? Da, nu când e slab, te distruge sistematic. O să fii puternic, o să fii luptător, cum sunt draconienii, agresivi, impulsivi, cum sunt reptilienii, tot așa. Ei cred că dețin reptilienii supremația banilor. Nu e adevărat, fiindcă nu numai despre bani e vorba. Ei nu-și dau seama că zona mantidelor nu e numai China. Este și Mongolia și au toate rezervele la zonele alea de rezerve. Au luat pas cu pas, au, le-au de mult, de fapt, înainte și de reptilieni și de draconieni. Sunt primii care au venit aici. Partea asta de Mongolie. Într-un timp o deținuseră draconienii, acum este a lor. Și acolo văd niște rezerve imense. Și s-au aliat uh, foarte mult cu partea asta rusă de reptilieni, reptilieni albi, fiindcă Iacve a devenit foarte, vrea să acapareze totul. Mm, Știi cum s-ar zice, posesiv. Dar cum a acționat evenimentul de astăzi? Luna sângerie asupra sistemului limbic al maselor, Păi, amplificând frica primară și tocmai de setea de... asta. Ce am văzut undele puternice în colectivul mental sunt niște unde atât de puternice. Prin asta vor să posede, de fapt, omenirea și în special ființele umane. Și unda sângerie este partea fațeta draconienilor. Dar și am, nu știu, văd o combinație între draconieni și astea, nu reptile, mantidoizi, că sunt mai multe forme de mantidoizi, mantide, mantidoizi. A fost eclipsa un simplu martor sau un catalizator activ pentru sacrificiul arhetipal al liderului suprem iranian? Nu un sacrificiu, înlocuire, care de fapt până la urmă între ei nu e sacrificiu. Înlocuirea unui sistem și se urmărește sistem de control total prin asta mondială, bă, dar mondială în ce sens? Prin sistemul artificial AI-ului, controlat totul cu AI. Ce? Deci să Mhm. controleze în totalitate sistemul. Au adus, au înlocuit pe portalurile astea din bazele din subteran și pe suprafață, dar în subteran mai mult au înlocuit tehnologie cu tehnologie mai avansată. Au luat sistemele mai vechi, le-au urcat, le-au dus în alte să le
transforme și au adus sisteme mai noi. Și de a început sacrificiul liderului, eu văd o înlocuire a sistemul ăsta prin AI. Total, nu al draconiilor, total. Prin AI. Ce dezechilibru între polaritățile masculine și feminine a activat acest element astronomic în geopolitica globală? Energia masculină. Tot energia masculină. Și energia e artificială masculină, nu energia vie. Să o transforme, să o aducă în energia vie masculină, să o aducă în sistemele astea, în corpurile astea robotice. Energia de atac. Da. Deci e o energie a luptei, da. Eu văd aici ca o ruptură, nu știu cum să explic. E o bătălie decisivă, ori pierzi, ori câștigă. Aici ori le e sfârșitul, ori le e, ori intra în, uh, în era lor de apogeu, da? Deci din punctul care îl văd, eu nu văd sfârșitul lor, fiindcă e o conștientizare a creației în sine. Mama Terra nu prea mai dă voie. O vedeam și iar mi-a apărut energiile astea purpurii. Sunt protejate într-o sferă protejată. Deci nu mai pot fi atacate. Și văd că se măresc și încep să acapareze energia asta puternică mentală, distrugătoare, adică care acaparează mental de mințile umane și le controlează prin frecvențe și unde. Cum a influențat această conjuncție astrală câmpul morfogenetic al Orientului Mijlociu, readucând la suprafață traume unor conflicte străvechi? Păi se schimbă, cum se spune, nu neapărat polii de putere, zei între ei schimbă puterea. Vor să revină zeii vechi, ce energii. Să revină zeii vechi cu sisteme mai noi, să-l dea, să se dea la o parte facțiunile între ele, să revină partea asta de Anunnaki din nou, să rescoată din nou sistemele vechi într-o formă mai tehnologică și avansată. Pe Iahve vreau să-l strângă, să-l trimită în America să nu mai aibă influență aici. Deci să nu mai aibă influențe. De a decade, dolarul nu mai are putere. Ușor, ușor. Să-l constrângă să plece, văd. Sunt unite mantide, să unesc mantidele cu reptilienii albi și cu astea, cu Anunnaki. Ăștia mai noi, generațiile noi, hibride, să preia controlul. Și sunt și civilizațiile astea, mai văd civilizațiile astea
care sunt din viitor actualizate și nu poate să-i controleze Coreea. Deci sunt spații și puncte temporale diferite, dar vor să le unească prin câmpurile astea mentale care le tot văd că să adune energia respectivă, să formeze ca o alianță, să adere tot mai mulți. Și aici face parte, văd că și India. E o energie grea. Care Da. planetă a acționat ca trigger principal pentru decizia lui Netanyahu de a ordona atac asupra Iranului în acest moment precis? Jupiter. Jupiter. Acolo sunt ei. Și Luna. Sunt două baze, din baza lor din Lună. Da, dar eu văd foarte mult adus că sunt portal imens și multiple. Fiecare și-au adus și-au făcut schimburile de tehnologie. Nu între ele, în bazele lor, ca să pornească supremația. Și de aia s-a pornit și chiar când a fost portalul deschis la maxim. Și știa că va fi scos din corp. Și a pregătit um, liderul ăsta al imamilor. E în Saturn, entitatea asta draconiană. Sa- Urmărește să revină în următorul corp, peste vreo 30 de ani. Da, Saturn doar este planeta Israelului? nu, Nu. nu. E Luna, Jupiter și cu Saturn e de-a draconilor. E Jupiter, deci, planeta albastră. Eu le văd pe culori aici, timp și spațiu. Jupiter este planeta asta de foc, cu mult aer și foc în ea. Ce Sunt intele... combinație. Mhm, mhm. Stai să mă uit la ele, la Da. toate, să le văd cam cum au Pluto. Pluto sunt Zeta. Saturn, planeta albastră. Neptun, vreau să, de aici din astral să înțeleg cum și-au transportat fiecare. Saturn nu e planeta draconienilor. Prin ea se fac tot felul de transferuri de energie și materie neagră. E cea mai joasă, Saturn. Marte și Jupiter este a reptilieni. Care sunt în legătură cu mantidele. Și mantidele au asta cu inele. Saturn cu inele. Ha, Saturn,
Saturnul cu inele și acea gazoasă este a lor. Jupiter, că mă uit cum se mișcă între ele. Deci cea gazoasă Jupiter este a amantidelor, e cea mai mare. Au cele mai multe tehnologie și bază. Și aici sunt și energii demoniace. Cea albastră văd mai multe rase. E mare, e împărțită în două. Are două fațete. E foarte rece. O ce curent rece e. Sunt, văd o rasă draconiană e. Eu draconiană o văd. Da, și inelele, da, sunt arele reptilelor. Pe ele au sateliți din astea. Au pe inele. Dar de ce în minte mi se inversează cuvintele? Fiindcă nu vor să le spun, Cine te influențează? nu vor să le spun locațiile exacte. De-aia m-am uitat la ele. Mm, Pe inele sunt reptilieni. Au Deci foarte sunt multe, totuși a da, reptililor da, și au, planeta au foarte multe sateliții ăștia, sateliți, care zici că sunt ei sunt de fapt nave construite de ei, foarte multe nave. Părțile fixe sunt pe inele și în interior, din interior au schimbat. Acolo au tehnologia care o fac în interiorul Saturnului, da. deci Saturn, planeta reptilienilor. Da, dar de ce am zis a draconilor? A fost preluată de ei, de 500.000 de ani a lor. Deci A din primul, reptililor, da? da, Și a draconienilor, care este planeta asta de bază? albastră, asta albastră rece. Cum îi zice? Jupiter, Nu Jupiter, Uranus, Nu Uranus, e o Pluto, planetă. Uranus, Uranus, Pluto e a Zeta, Uranus, da, este a lor. Și aici sunt două facțiuni de draconieni. Ei sunt astea, două facțiuni de draconieni sunt pe Uranus. Sunt cei cu coarne de vite și cei cu coarne de ovine sau caprin. Deci sunt mai mult. Deci două importante. Mantidele, Nu pe Uranus draconienii. Și mantidele sunt pe planeta gazoasă, Jupiter. Jupiter. Și Marte o mai au și ăștia reptilienii, dar nu prea pot face prea mult pe ele. Nu le permite atmosfera. Dar o influențează pe Marte. E influența, cum e și pe Terra,
Și au făcut și aici, au schimbat, că s-au deschis portalurile între ele. Aici au înființat doar draconienii și reptilele. Bine, Da, e combinație. Am vrut să mă uit să văd în timpul de acum fiecare pe unde și-au bazele, portalele au fost foarte mari, au schimbat bazele lor de bază acum sunt unde am spus fiecare. Deci nu sunt schimbate și acum poți să-mi pui următoarea întrebare. dincolo de declarațiile oficiale despre programul nuclear, care este adevăratul cod, sursă pe care SUA și Israel vor să îl rescrie din matricea genetică a regiunii? Nu mai dau. Nu că dispar și nu au acces. În primul rând, mai este o chestie, nici nu e ce am spus, uh, prima este frica, vor să influențeze mentalul, să poată să creeze energie, nu mai fac distrugeri foarte mari, au nevoie de metale foarte rare, să au tehnologie acum și vor să influențeze, să pot folosească tehnologia să extragă metale, să transforme metale, să transforme petrol, să transforme rocile, să uh, le transforme în petrol. Uh, și plus de asta sunt deasupra rasele astea din Pleiade care țin controlul, nu că supraveghează. Nu le văd că dacă încearcă să mai facă vreo schimbare foarte mare sau să dea cu o armă, în primul rând le anulează absolut totul. De ce? Fiindcă au cam pățit-o din cauza raselor astea războinice venite din minus. Chiar dacă au cu ele contracte, influențe, dar nu vor să le mai lase, să le schimbe linia lor experimentală. Și atunci noi ce știm e doar ce ni se dă, ce se știe, ce știu umanii este să creeze o frică că dau arme, bombe nucleare, că distrug planeta, nu mai pot face așa ceva, dar pornesc conflicte uh, concentrate în diferite locuri. Sunt ca și fumurile, cum le văd acum, ca și fumurile care ar diferite locuri. În urmă cu 3 ani începe să stingă ușor, că nu s-a obținut rezultatele care au vrut reptilienii albi, n-au dat voie pe Ucraina. Acum să începe aici să, să se schimbe, nu se va putea și și se închide energetic, se închid cercurile energetice. Asta e ultima mare mișcare care au putut-o face. Eu o văd ca un flux energetic care vine și închide. E ultima mișcare care au putut-o face ei. Și e cum s-ar zice, ca o zăpăceală între ei, care reptilele vor să acopareze totul, să nu mai piardă, că au pierdut sisteme, au distrus foarte multe sisteme, nu prea mai au unde să se ducă.
Și nu au planete vii pe planete moarte, nu am energie, sufletele nu vin și atunci când au energie, ele rămân într-un spațiu închis și nu le place. Astfel alte tot la fel. Rasele astea regresive. Și, tot la fel. Sunt distrugătoare și nu li se închid spațiile. Ele până la Terra mai au mai avut acces acum ultima dată și în următorii, pe linia asta care mă uit, li se închide și Terra ca planetă vie aici în spațiul ăsta. Și de-aia este ca o, știi, când este un joc de copii, să fac o asemănare, când nu se mai pot înțelege că ăla n-a făcut aia, că ăla n-a făcut aia, că ăla n-a... Începe circul între ei și fiecare vrea să-și ia partea. Și până la urmă nu se alege nimic, că Mama Terra și cu rasele astea le văd că le cam închid, uh, le cam închid spațiile lor de care pot să pătrundă. Fiindcă ei au anumite frecvențe, nu poate să intre pe diferite, atât de frecvențele înalte să se manifeste în fizic. Pot să intre energetic în frecvențe mai înalte, dar nu se pot manifesta. În Terra se pot manifesta că e frecvență fizică. Și din circoteca asta, așa zis circotecă, uh, se vor distruge toți, se vor autodistruge toți, fiindcă se schimbă, văd fluxul ăsta de energie foarte mare, de vibrație înaltă, că e vorba de matrici din sursă care conștientizează, ori schimbă ceva, ori pleacă. Și atunci să închide cercul lor. Și e o bătaie cum să zice, bătaia pe, pe punctul ăsta, că ăsta este un punct, este portalul care e portalul cel mai mare care leagă planetele. Întotdeauna când s-au aliniat planetele aici, pe portalul ăsta, se intră și ies și își formează civilizațiile. Dar oricum, este vorba de petrol, este vorba de metale rele, e vorba de tehnologie și de AI, control total. Este acest război o mișcare pe o tablă de șah în globală menită să reactiveze sau să se distrugă vechi alianțe arhetipale? Să se refac vechi alianțe arhetipale. Nu să se distrugă, să se refacă. Distruse sau fost. Vechile alianțe de arhetipale nu sunt cu reptilieni. Reptilienii au fost în urmă. Vor să scoată reptilienii. Și eu mă uit la rasele regresive. Deja s-a făcut o separare între rasele regresive și rasele pozitive. Din universul ăsta s-a făcut separare între ele. Astea tot mai mult se duc în jos și au tot mai mult nevoie de materie primă. Nu mai au energie creată de ființe, se bucură și de materie primă și Terra le oferă.
și este ultima planetă vie. Sunt mișcări foarte mari și e vorba de refacerea alianțelor vechi, nu noi, că dacă ar fi noi, s-ar mișca pe părțile celelalte de, văd America de Sud, dacă s-ar schimba alianțele. Aici alianțe vechi sunt. Refacerea alianțelor vechi, cu zeii vechi, dar pe tehnologie nouă și cu AI. Totuși, ce cumoară energetică sau geopolitică invizibilă ochiului liber se află în centrul acestui conflict și nu are legătură cu petrolul? E planeta vie, se pot manifesta. Sunt suflete, sunt ființe, Amatera e vie, ele se pot manifesta. Pot să mănânce energie mentală, energie emoțională, pot transforma energia sufletului. Și asta, în plan, văd energetic deasupra. Și pentru asta refac sistemul tehnologic. De a le trebuie, de a le trebuie materiile rare, metalele rare, cum s-ar zice. Care este rolul acestui conflict în resetarea sistemului financiar mondial și impunerea unui nou model de control bazat pe criză și reconstrucție? Acapararea totală, să se ia banul din mâna umanilor și să li se dea tehnologie să fie legați în AI toți, ca un control total, resetare, cum s-ar zice, mondială. Dar reptilienii vor pe o parte, draconinii pe o parte, reptilele pe o parte. Fiecare și-au sistemul lor și fiecare vrea să aibă puterea. Dar între ei nu-și lasă niciunul puterea în mâna altuia. Au avut loc careva acorduri sau înțelegeri la nivelul elitelor invizibile? Da, dar nu se înțeleg. De a apărut conflictul ăsta. Nu-și, nu-și acceptă acordurile. Nu-și acceptă și atunci rămâne ca și bătaia de copii. Cine e mai tare, mai puternic? Aici, Vreau să zic că acum, au acum, încercat să da, facă un schimb de energie sau de da, resurse, dar nu s-au. nu, nu, nu. Până n-au, fiecare își vrea avantajul lui. Fiecare își vrea avantajul lui. Și sunt energii diferite între ei, agresive, parșive, deci sunt niște energii de, știi, le simți cum îți pulsează pieptul. Și de aia le-au aruncat în aer ca oamenii să se adune, au format ca un egregor, omenirea ființele umane să se lege la ele, să creeze frică. Cum a influențat energia specifică sărbătorii de Purim, starea de spirit a descendenților izraeliteni? A întărit energia reptilelor. Le-a consolidat? Da, dar acolo, în zona aia, pe locul ăla, e, știi, ca un stâlp puternic băgat în pământ. Asta, ai- da, o impresia că le-a consolidat energia asta. Dar e pe o porțiune foarte mică, unde Israelul nu e pe porțiuni
mari, n-au loc. Și nu mai acceptă oamenii, nu au dat energie cât au vrut în sărbătoarea asta. Numai ce a fost acolo și ce mai e pe teritoriul Americii, ce s-a dus în stâlpul ăla. Și-au întărit energia în Israel. Nu văd că e împrăștiat în sus, că au format. Au vrut să o ducă în sus, să formeze ca un stâlp, să spargă, să-și întărească partea lor de sus a Matrixului, zona asta, acolo, în zona Israelului, să mărească, ca așa zis, spațiu și să-și aducă mai multe nave acolo. Și să pot să le scoată și de desubt. Dar nu au reușit. Foarte puțin. Stâlpul s-a întărit atât, dar sus nu e activat, doar pe porțiunea Israelului. Da. Ce s-a întâmplat cu sufletul liderului ucis în momentul trecerii? Păi s-a dus pe A fost, planeta albastră, da. a S-a dus fost eliberat sau captiv? Nu e captiv, că nu e suflet, e entitate. Entitate. Nu are nicio treabă, nici nu e suflet. E entitate care s-a dus în planeta asta. Eu le spun culorile că mi-ajung mai greu cuvintele să le spun. Pe planeta albastră. Are Pe tronul lui aici. Uranus, Da, are tronul lui aici. ce gardian energetic sau entitate legată de pământul Iranului a fost slăbită sau eliberată prin moartea lui. Niciun gardian. S-au întărit, au venit mai multe entități prin portal, cu tehnologie și cu... Nu e un gardian anume. Nu e o entitate atât de mare încât să... Este, este că sunt entitatea Anunnachilor, dar nu mai este Marduk, nu mai este Marduk. Eu o văd transformată, Marduk era mare, era mai mult umanoid, ăsta e mai mult draconian, mare, hibrid, dar e origină de Anunnaki, că e formă umanoidă. Deci e generație următoare. Și au venit mai multe entități din astea în zonă. Carcase, de fapt, carcase umane, că sunt pregătiți, corpurile umane sunt pregătite și au venit în corpurile umane și încep conflictele. Cum afectează această moarte câmpul de credință și loialitatea maselor șăite la nivel egregoric? Faptul că ei sunt aceleași entități, deci șiiții sunt entitățile astea care le văd toate, nu sunt niciunul suflet, nu văd niciun suflet acolo. Deci ele se hrănesc cu energia din ce o ia din egregori a ființelor umane. S-au strâns și încep război.
Deci e mai atacat, te atac. E legea războiului. Ei altceva nu știu, fiindcă nu sunt ființe umane. Nu sunt ei, așa sunt construiți. Că sunt entități în corpuri umane. E ca o adunătură. Toți îi văd. Sunt mulți. Dinte pentru dinte, da? Da, da. Și ce mai e frumos și spectaculos, rastele astea pozitive, stă să uite la ele cum să se autodistrug între ele. Ele sunt sus deasupra matrixului, nici nu influențează, nici nu, doar observă. Și prin războaiele astea și prin toate conflictele le scade puterea. Și ele știu, fiindcă nu mai au energie. Nu mai am energia creatoare, energia sufletelor, energia matricelor. Tot mai puțină e. Și de aia, cu cât e tot mai puțină, cu atâta războaiele sunt tot mai multe, că e vorba de hrană și fizică și energetică, ca să se manifeste. Nimănui nu-i place să ducă, mai ales de unde a venit din materia neagră, la stop, că acolo e stop pentru ele. Da. Ce arhetip spiritual a fost activat cel mai puternic în conștiința colectivă iraniană? E legea lor. Acele, au ca o lege că ei sunt cei mai vechi și cei mai puternici. Și ei sunt stăpâni acolo. Jihadul? Uh, Așa zici jihadul, dar jihadul deja începe ca războiul. Jihadul, el am explicat cum au fost atacați și începe războiul între ei. E o lege și în conștiința lor există informația că sunt cei mai vechi și nu au voie să fie nici posedați, nici manipulați, nici uh, conduși. Deci ăla e locul lor ca entități. Și atât. Nu dau voie la nimeni. Ce blestem sau contract karmic vechi de secole a fost poate încheiat prin acest eveniment sângeros? Nu mai este cel vechi. Cel vechi era cu rasele care erau ființe. Nemai fiind astea, e război între ele, care pe care. Distrugerea ora una, ora reptilelor, ora draconienilor, ăstora vechi, Anunnakilor. Anunnaki puternici au o putere de nu, reptile n-au putut să treacă niciodată peste ele. Și este cea mai veche și ca lege și ca energie implementată aici. În locul respectiv o văd concentrată, e ales, e portal puternic, e mm, energia lor care aici și-au condensat-o. Și nu pot nici cum reptilele să o
să o spargă. Cum va reacționa corpul fără de cap al Iranului? Nu. Se schimbă un pic sistemul. Ei rămân, se reorganizează și mai schimbă, devin un pic mai liberi. Dar cu conflictul cu reptilele rămân crâncenați. Vreau să zic că nu duce la un haos sau la o Nu, nu, dezintegrare, la nu, o regenerare neașteptată, da? nu, nu. Deci e ca un război dus pe câțiva ani până se stabilește ce regim va fi mai greu sau mai ușor, ca să vor să mai atragă suflete pe acolo. Dar reptilele nu intră acolo. Nu. Care va fi impactul psihologic asupra României, o țară cu profundă tradiție ortodoxă și sensibilitate la suferința fratelui ortodox? Nu. Energetic, da. Dar aici e mai mult la nivel de abundență fizică. Vor să le restrângă ființelor umane, vor să le restrângă libertatea, abundența, proprietatea, să-i închidă în sistemele astea uh, și mai ales vor să închidă Europa, să o facă dependentă, cum este, să o dezmembreze într-un fel sistemul. Nu că ar fi perfect, că nu e perfect, dar vrea să devină mai puternică, vrea să devină un singur stat și nu ca o singură putere. Și atunci el, nu mai având rezerve, e forțată să aibă alianță, să meargă într-o parte sau alta. La nivel economic, cum va influența acest conflict prețul energiei și lanțurile de aprovizionare care ajung în România, amplificând Mm. tensiunile sociale? Aici nu văd tensiune sociale, dar văd ridicarea prețurilor. Se vrea să sărăcească populația, să devină tot mai dependentă și vor să acapareze. Și aici văd reptilele că vor să ia teritoriul draconienilor și pentru asta poartă război. Și văd două puncte importante. Uh, E depozitat armament pentru a duce în Israel, adus de America, sub meridionali, la Cincu. Așa și văd, e transportat la aeroportul ăsta din sud, în de Veselu. Și să duce direct și s-ar putea aici să fie o problemă mică. Să închidă. Și din cauza asta vor să închidă și România. Să închidă anumite uh, influențe. Să fie direct sub influența reptilelor. Va exista o undă de șoc care să reactiveze mișcările extremiste sau naționaliste în Europa de Est? Deocamdată e liniște. Aici văd schimbările nu prin războaie de astea conflicte. Nu văd conflicte ca în alte părți care sunt fierbinți, care au
energie a războiului concretizată. Eu văd o energie a lina și a echilibrului și o energie mai verde, mai echilibrată. Dar o văd secătuită, undeva îi să mănâncă energia în interior, fiindcă se trage de aici pentru energiile astea ale războiului, pentru a consuma energie războiul, se ia și de aici, din zona asta de sud-est a Europei. Cum va schimba această criză relația României cu NATO și parteneriatul strategic cu SUA? Vor să o, pe România vor să o supună definitiv, dar nu se poate. E o energie puternică și ei, de ce vor să o supună? Vor să cumpere, de ce se schimbă legile, vor să cumpere pământurile. Foarte multe pământuri vor să cumpere și vor să se stabilească în timp aici. Reptilieni. De-aia văd acapararea reptilienilor și vor să ia teritoriul draconienilor. Bine, văd că au alianță și au zid energetic între ei. Aici, partea de meridional lor, văd că foarte multe reptile, zona asta, părții de sud și în partea mai de nord, văd a munților, a părții de sud sunt draconieni. Și partea asta, mai de sud, și zona Prutii ăsta, Prut, vor să cumpără foarte mult pământ, teritoriu bogat. Vor să își asigure teritoriile pe Terra, următoarele civilizații ale lor. Ce Dar, oportunitate? Da, da. da, mm, dar populația va simți financiar foarte mult. Sărăcire din punct de vedere, nu va mai avea bani să cumpere. Dar ei sunt obișnuiți, nu văd ceva foarte rău și dur, da. Ce oportunități ascunse pentru o realiniere strategică a României în Marea Neagră ar putea apărea din haos. Hm. Conștientizarea ființelor de aici. Nu Creșterea din haos. conștientizării. Da. Și nu e din haos, e din lumină. Din haos se aduce energia lor, să o contopească cu energia de lumină. Dar nu se mai poate. Nu, Să și spunem nu văd din haos, dar dintr-o din lumină, că eu văd, energie care deja până când nu se observă, dar da, este energie de lumină. da, este energie de lumină, eu nu o văd dintr-un dezordine. Uh, Când ai zis haos, eu am văzut dezordinea aia care merge în jos spre minus și nu de acolo vine. Că dacă ar veni de acolo ar fi rău aici, dar vine, o văd de sus din lumină, să concretizează. Pe conștientizare și aici sunt multe suflete. Ideea e și o liniște. Adică nu se produc războaie mari, nu se produc influențe mari. E ca o formă un așa zis echilibru între forțe
Nu se produc cize mari. Sunt multe suflete, nu? Da, da. La care le crește conștientizarea. Da, și fiind și multe suflete, și dacă sunt clevăși în religii și unde sunt multe suflete, e un echilibru mai mare al zonei. Și nu sunt entități războinice. Nu predomină entitățile astea războinice și acaparatoare care n-au energie. Fiindcă sufletele sunt creatoare, într-o formă sau alta, ele sunt creatoare. Au energie creatoare. Creează în jurul lor. Formează o energie. Și e mai mult de echilibru. Da, Cum schimbă acest nou front alocarea de resurse a Occidentului, creând un vid sau o presiune nouă în Ucraina? păi conflictul ăsta e unit. Că E o reptil, dezvoltare, da? da, A da, o primului dezvoltă, da, conflict. da, da, fiindcă tot reptilele au, vor să acapareze și nu pot, văd că nu pot, efectiv nu pot să înainteze, nu pot să pună mâna pe rezervele draconienilor, nu pot să manipuleze energia locului și atunci s-au mutat în partea asta la alta. Vor să concretizeze energie și să se mute următorul pas. Dacă nu reușesc să își mărească teritoriile aici, următorul pas merg pe Groenlanda și Canada. Că se rezerve multe acolo. Ei și-au epuizat, uh, și-au cam epuizat rezervele. Ei sunt niște entități care ele epuizează și nici nu au, cum să spun, n-au capacitate de a retransforma uh, materialele, pe când mantidele au capacitate de a retransforma fantastică, pe când reptilele nu. Reptilele au banii și războiul, mașinăriile grele și să conducă sistemele, să țină banul în mână, să țină controlul și să manipuleze prin sistemul banilor, să formeze sisteme. Va folosi Rusia această criză pentru a avansa sau pentru a căuta o soluție negociată, profitând de divizarea atenției globale? Sigur, sigur, își are propriul lor interes, teritoriile ei și stabilizarea teritoriilor de aici, fiindcă pe zonele astea este petrol, ceea ce au nevoie reptilienii peste tot. Mașinăriile reptilienilor sunt majoritatea pe petrol, pe când și ale rușilor reptilieni ăștia albi. Dar pe când mantidele, zonele astea, cu combinații au schimbat, cum să spun, au schimbat, nu este primordial petrolul, sunt metalele și transformarea tuturor metalelor, energiei, spre sisteme și mai ales transformarea în energie electrică pe sistem
Tesla. Au avansat foarte mult. Eu văd circuite peste tot. Și normal, pierd. Reptilienii pierd foarte mult. Cum va afecta această escaladare alianța militară dintre Rusia și Iran? Se încheagă foarte mult. Rusia îi dă foarte mult. Are acces la... E schimb. E un schimb între ele. Vor fi rușii trași mai adânc în conflict sau se vor distanța strategic? Nu e o poziție învăluită. Adică, fără să știe nimeni, primesc armament foarte mult de la ruși. Dar au ambii necesitate de Păi da, dar armament. teritoriul Rusiei e imens și acolo sunt baze foarte multe care nu se știu. Nu se știe nimeni nimic de ele. Ei sunt foarte ascunși și au rezerve de nu știe nimeni. Și acolo nu lucrează ființele umane, lucrează entitățile, transformă, sunt multe rezerve. Taigaua siberiană e imensă și ei lucrează acolo. Ce știu umanii foarte puțin, 5%. Și nu lucrează umani acolo în transformarea armamentului și n-au nicio treabă. Cum va influența instabilitatea din Golf prețul gazului natural, Va crește, afectând direct economia europeană va crește. și, Sistematic, evident, și capacitatea de a susține Ucraina? da, va crește. Și atunci e la mâna, va trebui să dea înapoi. Și au realizat că au făcut o mare gafă de Lisa, că au europenii, de li s-a închis, de au bubuit prin Marea Nordului conductele, că văd două conducte de, de petrol. Asta au realizat-o, că au făcut cea mai mare gafă posibilă. Și și nu au cum să o re, refacă în următorii 10-15 ani, nu. Dar nu am ce spune și manipulează mass media ca să nu-și recunoască gafa. Că, până la urmă, știi, noi, ca zonă, suntem învățați să fim într-un sistem sau să trăim mai limitat. Ei nu sunt învățați și au pierdut din cauza asta economii. Le-a căzut economia, le-a căzut totul. Ei știu, dar în afară nu recunosc. Și de asta acum sunt la mâna multor și mai ales că e dracul ăsta care a prins puterea deasupra lor și dita mai negroiu și nu poate fi dat la o parte. Ce mesaj transmite această acțiune a Statelor Unite a Americii altor actori globali, cum este China, despre disponibilitatea de a folosi forța, influențând China nici nu-l bagă în seamă. Taiwanul sau Nu, alte puncte fierbinte? nici nu-i bagă în seamă. Adică îi bagă în seamă, dar au tacticile lor.
în interior și ei sunt pregătiți pentru orice. Ei sunt învățați să asculte multe povești și merg pe drumul lor. În momentul când atacă, știu ce au de făcut, dar oricum au intrat în... Și ei dau armament foarte mult, tehnologie avansată. Văd una dintre cele mai avansate tehnologii mici, văd drone și sisteme de armament care se duc și atacă direct descinta. E ca atrasă ca un magnet. E o formă de GPS. Armament sau Iranului. Care este cea mai mare iluzie pe care acest război o servește și care este cel mai profund adevăr pe care îl ascunde? Iluzie. Păi totul e iluzie ce fac ei. Adevărul? Ei nu spun niciun adevăr, dar adevărul că fiecare vor să acapareze, să prindă cât mai mult și să conducă lumea și să o aibă să o acapareze. Și pe planul 2 să nu-și piardă teritoriile. Să aibă energie, să aibă materie primă, să dispună de tot, să aibă totul la dispoziție. Cum putem, ca observatori, să nu fim prinși în vortexul emoțional al fricii și al urii generate de acest eveniment? Acum eu spun cum mi-am format eu ca ființă în forma asta de conștiință. Uh, Experimentarea, până plec din planul ăsta, mi-am făcut un plan de experimentare. Tot ce este din afară, mă duc, observ, văd. Sunt doar observator, le știu planurile și merg pe planul meu de experimentare. În momentul când se coboară în vibrație și își dau puterea și se roagă cât mai mult, își dau puterea, se sperie, le e frică de ceea ce pierd, le e frică de orice, atunci ei pierd. Dar în momentul când nu le e frică, când își merg pe planul lor de experimentare, mai ales ființele umane, și pe încredere și pe astea, energia n-au de unde o mânca, fiindcă ei se leagă de energia primordială, e frica. În momentul când n-au nicio energie a fricii, nu reușesc să încarce nici egregoarele. Că egregor, nu te duci la egregorul respectiv, fiindcă îl cunoști, îl știi și știi știu ceea ce vor să facă cu energia egregoarelor. Și atunci tu încarci experiența ta care ți-ai propus să o punești din planul ăsta. Și nu dai voie, mergi știi, ca într-un dans din ăsta energetic, în, fără și într-un echilibru cu mama Terra, că experimentezi pe ea și experiența care vrei să o faci cu energiile creației originale, că am realizat că nu numai cu ele trebuie să lucrez, sunt și niște energii și mă concentrez pe interiorul meu. Nimic nu dau în afară. Eu spun așa cum fac eu.
asta este o formă de a nu da energie. Alte ființe poate au și alte Soluții, soluții, algoritmi de algoritmi, fiindcă sunt ființe și sunt forme și forme de raportare și nu a da energie. ce leac energetic sau ce intenție colectivă ar putea vindica trauma declanșată de aceste explozii la nivelul câmpului planetar. Energia iubirii, vibrația energiei iubirii, care tot spun de ea, este o energie a creației originale, care este lumină. Are culori și culori. E curcubeul ăsta care îl tot văd, care se mărește, care se mărește. Care este rolul României în această nouă configurație energetică globală? Rolul României, zic ei, rolul ființelor care sunt aici, e de a crea echilibru. Este un bastion al păcii sau o zonă tampon tensionată? A lor e ca o zonă tampon, fiindcă pe aici au fost întotdeauna zonă de tampon că văd zidul energetic și fizic și în, în plan fizic și energetic, uh, dar ca ființe, rolul nostru de a crea echilibru într-un spațiu în care, în momentul când se creează echilibrul ăsta cu vibrația energiei iubirii, energia fricii și a războiului nu prea și are rost. Indiferent că ești mai sărac sau că ești mai bogat, că întotdeauna ființele nu prea au mult raportarea asta la a fi miliardar sau a fi bogat sau a avea abundență, înseamnă a avea energie și a trăi în rezonanță cu tot. Și asta, prin asta nu poate trece energia războiului, a urii, a dezechilibrului. Și de aia și se formează zona aia tampon până la Marea Neagră și mai încolo. În Marea Neagră e zona aia tampon și nu poate duce, nu poate trece peste România. Dincolo de lideri și armate, care este adevărata dorința sufletului poporului iranian, izraelitean și american în această ecuație? Fiecare să-și aibă, să fie cel mai puternic, să-și aibă teritoriilor să fie cei mai puternici. Oricum este influențat, sufletul fiecărui popor este influențat. Nu au suflete. N-au, n-au Nu, suflet. nu au suflet poporului. E vorba de entități, o aglomerare de entități. Nu e un suflet al poporului respectiv. Nu, ei nu au suflete. Eu nu văd energie de lumină, eu văd conglomerație, o energie tulbure care este conflictuală, care vor să-și stăpânească fiecare, să aibă acces la opulență. Că pentru ei asta, dacă n-au lumina interioară, vor opulență. Să dea în exterior și să vadă în exterior. Oricum, iranienii au și teritoriul Arabiei și de aia sunt izraeliții nu pot să-și mărească teritoriile. Că chiar dacă este neutră Arabia Saudită, cel mai mult iranieni sunt acolo și de aia nu pot să-și mărească și n-au acces la forma aia de abundență, de nu e abundență, opulență.
Ce învață umanitatea din această lecție colectivă? Ce ar trebui să înveți să nu mai facă război. Învață din conflicte că să se răcește. Să răcește totul. Dezechilibru. Apare în nesiguranța, dezechilibru. uh, Furia, frustrarea, frica. Dar de fapt e polarizată. Pe chestie se polarizează, că entitățile astea vor. Că de energiile astea au nevoie ca să stăpânească. Ce ar trebui să învețe? Să nu se, să nu se raporteze la ei, ființele umane. Nu e războiul lor. Războiul entităților. Da. Vreau să-ți spun întrebarea ultima. Se vor folosi în acest conflict, plus conflictul dintre Rusia-Ucraina, arme nucleare. Chiar dacă vor să le folosească, se neutralizează. Deci nu, chiar dacă vor să le folosească, nu vor putea. Din start sunt neutralizate. Ei vorbesc ca au cele mai tari. Nu le pot folosi. La nebunia care au entitățile, până acum era distrus Terra, planetă moartă, ca și câteva de aici din sistemul nostru. Bine, Nu le vor putea. Încearcă, vor. Dacă ele le puteau folosi până acum în Ucraina, nu le-au putut. Nici cum nu le pot folosi. Și-au aruncat vreo două, dar le-a neutralizat. Și există filmări, dar nu au intrat în niciun plan de media. Au vrut să distrugă două dintre centralele atomice, să facă dezastru. Să distrugă tot, ca să vă... Că ei n-au nicio treabă aici. Așteptau 1000-2000 de ani ca să... Că oricum ei, ca entități, reptilele în mediul ăla de acid, ei le pot să trăiască, n-au nicio treabă. Și se puteau duce acolo foarte bine, mersi să se folosească de rezerve. Dar li s-au anulat. Deci nu le pot folosi, se încearcă. Ce pot folosi și AI-ul să se controleze, dar nu distrug, nu, nu, nu influențează civilizațiile superioare. Că de fapt asta se urmărește. Să nu se dea uh, arme mare masă, cu masă mare de distrugere și de mișcare de pe... Eu văd ca o mișcare ondulatorie de orbită. Da, eu văd ondulatorie, să nu se, să nu se mărească, ca să distrugă, să scoată anumite planete și planete avansate și civilizații. Elena, Da. armele nucleare ale Rusiei sunt neutralizate? Ei zic că sunt active, dar dacă vor să le activeze și dar la toți, la toate entitățile, dacă vor să le activeze și să le dea pe Terra, nu vor mai putea să le dea. Din start
sunt prinse în, în aer. Și o ultimă întrebare. Baza militară americană din România va fi atacată de către forțele iraniene. Da, în plan este asta de Veselu. Aeroportul, nu baza de sub T5. Aeroportul. Aeroportul, dar eu văd ca un echilibru energetic care e aici și nu o pot, cum să spun, nu o pot ataca. E o energie, un echilibru energetic de nu pătrund în energia asta să o atace. Următorii. Nu. Pendulul Este în plan. emoțional Da, este în repaus. da. Deci nu pot. Deci planul ăsta e, planul este să trimită iranienii să distrugă de veselul, dar nu e nici atât de activ de veselul, că sunt bazele din Turcia, văd bazele astea de jos și Bine. Iranul și Israelul, Elena, da. am ajuns la finalul acestei sesiuni. Acum la 3 ne deconectăm de la toate canalele informaționale la care am fost conectat, ne ștergem toate urmele și amprente energetice de peste tot. 1, 2, 3. Acum deschid un flux energetic din sursa primordială, care elimină toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne energetizează la maxim. 1, 2, 3. Acum pregătește să revii treptat în stare de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 1. Deschizi ochii complet trează, cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Elena, cum te simți? Mă simt bine, dau energie, vai, of, Da. bulversantă, adică dezordonată. Pentru un suflet, dacă ești prins în vortexul ăla, te-a lipit într-o bază. Dragi exploratori inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare, prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezență și acțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Elenei, ale cărui talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare rămâneți curioși și deschiși la misteriile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperi interioare. La revedere! Numai bine!